În acest tutorial voi prezenta cum se poate aduce un obiect 3D și cum se poate așeza acesta în proiect. Pentru acest lucru trebuie să activăm din meniul principal fila de plasare obiecte. Astfel, în zona noastră de lucru se va așeza vederea 3D a spațiului. După cum vedeți, acest spațiu deja a fost placat cu faianță și gresie și au fost deja așezate câteva obiecte. Obiectele pot fi aduse de la căsuța acesta galbenă de adăugați obiecte. Pot fi aduse obiecte din librăria de produse Tilelook, pot fi copiate din proiecte realizate de alți utilizatori Tilelook, pot fi încărcate din depozitul 3D, care cuprinde milioane de produse. Aceste produse pot fi descărcate și utilizate gratuit și pot fi adăugate sau importate din fișiere realizate cu alte tipuri de instrumente de proiectare, să zicem cu SketchUp sau oricare. Deci, așa cum am zis, deja se află produsele în proiectul nostru. Prima dată trebuie să alegem din panoul din partea dreaptă a ecranului. Așa cum vedeți, se va activa obiectul când atingem cu vârful săgeții obiectul, atunci se va deschide o fereastră mică și avem posibilitatea să vedem caracteristicile obiectului, adică cine este producătorul, ce dimensiuni de gabarit are, din ce colecție face parte și care este codul lui. Deci, prima dată dorim să aducem un WC în proiectul nostru, prindem obiectul și tragem în vederea 3D și după aceea obiectul se va așeza în mijlocul suprafeței. Pentru a mișca acest obiect care momentan s-a așezat aleator în spațiul nostru, avem la dispoziție cele 3 săgeți care indică posibilitatea de a mișca obiectul. Deci putem mișca obiectul în stânga-dreapta, sus-jos, putem mișca în față sau în spate. După cum vedeți, fiecare obiect este cuprins de o cutie de delimitare imaginară cu gabaritul obiectului bine definit, care ne ajută să potrivim cu precizie mai mare de perete. Această cutie de delimitare imaginară are 6 laturi ca oricare altă cutie, iar noi din panoul din dreapta jos putem alege de care panou să prindem obiectul nostru. Să zicem că dorim să prindem obiectul din partea din spate și dorim să prindem de un punct aflat la centru sus. Imediat săgețile s-au mișcat și s-au așezat la punctul indicat de noi. Astfel o să prindem obiectul și o să apropiem de peretele care se află vis-a-vis de intrare. Când mișcăm obiectul în apropierea unei perete, imediat mișcarea se va încetini când obiectul se apropie de perete, iar în momentul când atinge peretele, el oprește brusc. Bine, această oprire este foarte fină. Dacă suntem atenți și simțim destul de bine mișcările, atunci o să observăm mai ușor, dacă nu trebuie să ne exersăm ca să avem posibilitatea să oprim obiectul la momentul potrivit. Așa cum vedeți, de fiecare dată când mișcăm obiectul în cele 3 direcții indicate de săgeți, lângă săgeată se va deschide o fereastră mică iluminată cu galben, care are niște cifre în ea. Aceste cifre
înseamnă distanța obiectului măsurat în centimetri de la, în cazul nostru, de la podea. Mai avem posibilitatea să rotim cu 45 de grade față de poziția lui. În pasul următor o să aducem o oglindă în zona noastră de lucru. Oglinda o să așezăm lângă nișa de perete, pentru că așa a fost conceput. Am așezat oglinda în zona de lucru. Urmează să așezăm și o plăcuță de acționare pentru WC-ul, una albă. Prindem de săgeți și așezăm în înălțimea dorită. Da, undeva la mijloc, să vedem din alte puncte de vedere cum se așează plăcuța acesta de acționare, dacă s-a așezat de perete. După cum vedeți, încă suntem departe de perete. Da, să ne întoarcem la vederea din față. Da, acum este la locul potrivit. Putem să ridicăm puțin. Cam asta va fi înălțimea optimă. Bine. După aceea așezăm un mobilier în zona acesta pe care o să așezăm chiuveta. Prindem tot din spate și din mijloc. Am așezat mobilierul în încăpere, o să poziționăm și un lavoar peste ea. Lavoarul are o dimensiune de 54 per 41, deci presupun că este o dimensiune puțin mare. O să modificăm la 50 de centimetri lățime și restul dimensiunilor se va modifica proporțional. Acum să prindem obiectul și să așezăm pe suprafața mobilierului. Pentru acest lucru trebuie să centrăm puțin și să vedem obiectul din vederea acesta, pentru că se poate așeza mult mai ușor. Deci în vederea de sus avem posibilitatea să potrivim obiectul exact așa cum ne-am gândit. Aici nu este nevoie să aducem până la perete, ar trebui să axăm oarecum în mijlocul mobilierului. Da, așa se pare că este în regulă. Să vedem. Da. Acum trebuie să așezăm pe mobilier. Da. Asta e punctul potrivit. Mai este nevoie de o baterie. O să alegem această baterie și o să poziționăm pe peretele pe care am poziționat și oglinda. Aici. Da. Iar acum să vedem dacă este la înălțime bună. Nu este încă la înălțime bună. Trebuie să ridicăm obiectul. Așa. Și puțin spre dreapta. Așa se pare că da, asta este axul obiectului. Da, asta este punctul potrivit. Și lavoarul o mutăm puțin la dreapta și mobilierul dăm puțin spre dreapta. Bine, așa arată ceea ce am creat acum. O să vă mai arăt un truc foarte simpatic și anume cum se poate modifica dimensiunea unui obiect. Avem aici un raft mic din lemn. De fapt nu este un raft mic, este un raft destul de mare. Noi avem nevoie de una de 60 de centimetri lățime. O să modificăm această valoare, aplicăm
și încercăm să aducem pe peretele acesta ca un fel de decor. Iarăși revenim la vederea de sus, pentru că ne oferă o vizibilitate mult mai bună. Apropiem obiectul spre perete, dar prima dată este nevoie să rotim cu 90 de grade. Așa. Da. De mijloc. Da. Și puțin ridicat undeva. Bine, să vedem cât de înalt e. Putem să mai ridicăm puțin, să fie la nivelul raftului din nișă, ca să arate bine. Nu e prea. Este prea. Da? Și peste raftul acesta o să punem niște flori ca decor și dimensiunea decorului cu flori este mult prea mare față de necesitățile noastre. O să modificăm la lățimea de 50, revenim la vederea de sus, da? Și o să potrivim, o să așezăm această floare pe poliță. Pentru acest lucru este nevoie să rotim obiectul cu 45 de grade și să apropiem de poliță și să așezăm pe acesta. Deci prima dată trebuie să ridicăm deasupra poliței. Da? Acum revenim la vederea din sus, ca să vedem înălțimea la care am așezat. Da, este în regulă, așa se pare, să vedem și din vederea de direcția acesta. Da. Se pare că este bine. Da. Deci așa arată proiectul nostru. Cum se poate modifica obiectul v-am arătat. Mai este o funcție, dacă așa considerăm că un obiect este de prisos, de exemplu, dacă am pus un covor și avem impresia că covorul respectiv nu arată foarte bine în spațiul creat de noi, atunci avem posibilitatea să prindem covorul și cu iconul acesta de X să eliminăm obiectul din decor. O să ne întrebe programul dacă dorim într-adevăr să eliminăm obiectul dorit. Dacă o să dăm răspuns da, atunci se va elimina obiectul. Ca să avem posibilitatea să vizualizăm mai bine obiectul, putem să mișcăm și să aducem mai aproape cu ajutorul rotiței mouse-ului, sau avem posibilitatea să mișcăm cu două mâini, cu mâna dreaptă mouse-ul, iar cu mâna stângă să poziționăm vederea acesta împreună cu cele 4 săgeți, sau împreună cu literele A, D, Q și Z, care înseamnă stânga, dreapta, sus, jos. Iar litera W poate mări imaginea. Deci funcționează ca un zoom.